Salut! Astăzi la blogul Violeta o să vă arăt seria de apțipilduri cu Violeta 3. Aici avem quiz tabletul care blogul Violeta nu l-a făcut foarte bine. Probabil o să cumpăr alt album și o să-l fac din nou. Nu avem foarte multe apțipilduri, așa că nu o să putem să facem schimb deocamdată. Avem dubluri, dar nu foarte multe. Și deocamdată trebuie să așteptăm puțin să se mai umple albumul ca să putem să facem schimb mai bine. Nu am foarte multe. De pe pagina asta n-am chiar absolut nimica. Nici de pe pagina aceasta. De fapt am. Așa, clicăm și de pe pagina aia. Nu, de pe pagina aceasta n-am chiar absolut nimic. Aici am fața lui Herman. Aici am fața lui Matias. Am de pe fiecare pagină ceva. Mi-am luat 18 pachete de apțipilduri, l-am reținut. Așa. Îl avem pe 146 de 2 ori. Da. 144. 119 l-avem de 2 ori. E cu fața lui Pablo, l-avem de 2 ori. 89. 77. 69. 58 l-avem de 2 ori. 55 l-avem tot de 2 ori. 34. 22 tot de 2 ori. Și 13. Nu știu când o să mai fac videoclipuri, pentru că nu se mai găsesc foarte multe lucruri cu Violeta. Dar probabil o să fac un videoclip în care vă arăt... o să fac un videoclip când o să mai iau apțipilduri și o să le deschid pliculețe de apțipilduri și o să le deschid cu voi. Și o să mai fac un album, sunt foarte amuțit azi, un videoclip atunci când o să mai am puțin să completez, ca să putem să ne întâlnim, să facem schimb. Mulțumesc că m-ați urmărit și vă rog să dați un like, un subscribe și un share. Bye bye!